The first one you have said. 698. Okay, we just find the phone. Christ was to be tried. 698. Yeah. Yep. Okay. And then we'll go back to Acts of the Apostles after that. Yeah, I cannot. Yeah. Testing. Camera mea e 2 e foarte mică, da? Eu n-am țară. Păi dacă nu vrem să dacă nu să ducem acolo la munte, să Exact. ducem muntele. Dacă voi nu vă vreți, eu vă vreau. La Prășcan. Acum ar fi frumos să vin. Acum perioada asta. Eu, dar sunt până peste cap cu treburile. Ce faci duminica? Duminica asta Nu, cât în era? general duminica. Trebuie. Mă plimb în general. Sau am, acum la ce facultate și probabil o să am chestii de făcut. Dar nu știu ce fac duminica. Nu ai așa un program încărcat. Nu am. O să mi-l fac eu dacă e nevoie încărcat. Dar... Bine, o să vin într-o zi, să vedem cum. Nu, știi de ce nu vreau sâmbătă? Pentru că suntem reținuți Nici noi, nici eu nu vreau. și Ok, we ready. Haideți să începem. Gata. Ready? Yep. Shall we pray? Să ne rugăm? Amen. In our last presentation, În ultima noastră prezentare, we began to address the accusation that's being leveled against this movement that it's become political and is not a religious movement. am început să vă aducem la cunoștință faptul că această mișcare a fost acuzată că nu a fost una religioasă, ci una politică. Și am adresat această acuzație. At first sight, when you first hear that accusation, it sounds very troubling, very scary. La prima vedere, când auzi prima dată această acuzație, sună destul de periculoasă sau înfricoșătoare. We're looking at social issues, Când te uiți la probleme sociale, the role of gender, the role of racism. rolul genului, rolul rasismului. We're taking positions that seem to be in agreement or in alignment with the more liberal factions of society. Am luat poziții care par să fie în acord cu partea liberală a societății. In the framework
of the American mindset, În cadrul gândirii americane, it looks like this movement is siding with the Democrats as opposed to the Republicans. pare că această mișcare stă de parte cu democrații în loc să stea cu republicanii. The accusation is further leveled that this movement is becoming socialistic. Acuzațiile sunt ridicate la un alt nivel și, mai exact, faptul că această mișcare devine socialistă. Now, the reason why that becomes significant and worrying Motivul pentru care acest lucru devine semnificativ și îngrijorător is because we're coming to a time period that the presidential elections are going to occur for the next presidency. este pentru că în curând ne vom regăsi în faza alegerilor prezidențiale And whilst most of the movement is not American, și cum aproape majoritatea din această mișcare nu sunt americani, the things that are happening in that country impact and affect the rest of the world prophetically. lucrurile care se întâmplă în acea țară, mai exact în America, vor impacta restul lumii în mod profetic. The center of the church is in the glorious land. The center of this movement used to be in the glorious land. Centrul acestei mișcări este în țara glorioasă, dar și centrul lumii, tot în America sau în țara glorioasă se află. Therefore, the things that happen there are of significance to us. De aceea lucrurile care se întâmplă acolo, în America, sunt de mare importanță pentru noi. We're increasingly seeing the language that's being used by the Republican Party Vedem din ce în ce mai mult limbajul pe care îl folosește partea republicană. is that they're accusing the opposition to be socialist. It's a socialist agenda. Partidul Republican acuză partidul opus lor că sunt socialiști, că folosesc un plan socialist. And over the past 12 months, În urmă cu 12 luni, Sister Tess has identified that the Republican Party is the party that will introduce or bring in the Sunday law. Sora Tess a identificat faptul că Partidul Republican este cel care va introduce legea duminicală. All the things that are wrong in society, Toate lucrurile care sunt rele în societate, conspiracy theories, racism, sexism, teorii conspiraționale, rasism, sexism, are all being promulgated by the Republican Party, toate sunt promovate de către Partidul Republican, the United States White House, Casa Albă a Statelor Unite, and this is the subject of Bible prophecy as has been clearly laid out over the past 12 months. Acesta este subiectul profetic care a fost reprezentat în timpul acestor 12 luni. And as Brother Arian has laid out in his presentations, Așa cum fratele Arian a prezentat, religious sentiments, religious ideas have been politicized. ideile religioase au fost transformate în unele politice. So you have a right-wing conservative Christian theology Deci ai o parte de dreapta creștină, ai teologie de dreapta creștină, that's molding and directing the affairs of the United States government. conservatoare, care direcționează și șlefuiește guvernul american sau Statelor Unite. And people who disagree with that perspective, Și oamenii care nu sunt de acord cu această perspectivă a partidului de dreapta, who are fighting against those evils care se luptă împotriva acestor oameni răi, of telling lies, se luptă, le spun că ei spun minciuni, of racism or nationalism, faptul că sunt rasiști, naționaliști and of sexism, și se luptă împotriva sexismului. they're being labeled collectively as socialists. Aceștia care se luptă împotriva acestui partid sunt considerați socialiști, As I say, așa cum am spus. the Trump presidency, the Trump White House is using this kind of language in the United States to elicit fear in the people. Casa Albă, sau mai exact Donald Trump, folosește un astfel de limbaj ca să introducă frică în rândul oamenilor. They're claiming that all the freedoms and all the rights that Americans possess will be taken away by these left-wing socialists. Ei proclamă că toate drepturile americane și bunăstarea oamenilor vor fi luate, înlăturate de către acești socialiști de stânga. It's
basically a godless society that lets anything happen. El spune că acest partid de stânga este o societate globalistă, That o societate fără Dumnezeu, care lasă să se întâmple orice. yeah, well, it's not globalist. No, I thought I confounded. And in this anarchy, that will be produced by these left-wing socialists, all of society will crumble and break down. În această anarhie produsă de către societatea de stânga, toată societatea se va distruge. Now, if this was just an external phenomena, Dacă acesta ar fi doar un fenomen extern, it would be of interest to us. ar fi de un mare interes pentru noi. Now, this rhetoric of the Trump White House calling the Democrats left-wing socialists Această prezumție a a Casei Albe a lui Donald Trump, acuzându-i pe cei de stânga că sunt socialiști, this rhetoric began to be pushed earlier this year. această retorică a început să fie indusă acum, în anul acesta. Now, what many of us may not realize, in fact, we wouldn't know, Ceea ce nu au realizat mulți oameni, that the same issue about the mislabeling of people and just calling them socialists is occurring internally in our movement. Ceea ce n-au realizat mulți oameni a fost că și această problemă cu acuzarea oamenilor că sunt socialiști se petrece și la noi în mișcare. All those people who disagree with Future for America's perspective, Toți acei oameni care sunt în dezacord cu perspectiva Future for America, whether it's their religious perspective or their political perspective, fie că este vorba despre perspectiva religioasă sau politică, are being labeled as socialists. sunt numiți socialiști. Now, that accusation is not new. Această acuzație nu e nouă. If you go back to October last year, Dacă te întorci în octombrie anul trecut, which is long before many of you even knew there was a midnight cry message, cu mult timp, acea dată este cu mult timp petrecută înainte ca voi să fie auziți vreodată de strigătul de la miezul nopții. Future for America was already accusing the midnight cry messenger of being a left-wing socialist. Future for America deja de atunci a început să acuze pe mesagerul care a dat strigătul de la miezul nopții că este de partea stângă. And everybody who supported Sister Tessie's message was just called a socialist. Și oricine a susținut mesajul sorei Tess a fost considerat socialist. And it was said with scorn. Scor. Și a fost spus acest lucru în mod batjocoritor. It was said in a negative light. A fost spus într-o lumină negativă. That people outside of the United States have no right, have no understanding to comment on what's happening in that country. Și oamenii care erau în afara Statelor Unite nu trebuiau să comenteze despre ceea ce s-a întâmplat. So this accusation about the movement becoming political is not a new one. That's all I want us to see. Deci ceea ce vreau să vedeți este că această acuzație că mișcarea noastră devine politică nu este o acuzație nouă. It's been here from the very beginning of the Midnight Cry message from October last year. A fost această acuzație tocmai din octombrie anul trecut, la începutul acestui mesaj al strigătului de la miezul nopții. It's just that it was quiet. Numai că pe atunci era tăcut. And because the whole movement had been swept along by these truths, people just put that idea to one side. Și pentru că această mișcare a fost condusă de către aceste adevăruri, a fost trezită de aceste adevăruri, acea afirmație a fost pusă deoparte. But now there's an open separation, Dar disagreement. acum, în urma acestei separări sau dezacord public, This accusation is being resurrected. aceste acuzații au început să învie. I want to make an observation. Aș vrea să fac o observație. We've already discussed this. Am discutat deja. We have 4 dispensations in the line of the priests, Avem 4 dispensațiuni în linia preoților and then we have 4 in the line of the Levites, și avem 4 pe linia leviților
and 4 in the line of the Nethinims. și 4 pe linia netinimilor. And we could also draw 4 for the 144,000. Putem de asemenea să desenăm 4 pe linia celor 144.000. We know the dates for all of these. Știm datele pentru toate acestea. They've been laid on the board a number of times. Au fost puse pe tablă de mai multe ori. We're in the third dispensation Ne aflăm în a treia dispensațiune for the priests, pentru preoți. 2014 to 2019. 2014-2019. And this is the latter rain Aici este ploaia târzie for the priests. pentru preoți. It's the former rain for the Levites, Este ploaia timpurie pentru leviți and it's the ploughing of the Nethinims. și este aratul netinimilor. We've already discussed this, Am discutat deja despre asta, that this movement is in hiding, că mișcarea este în ascundere. and therefore we have no impact upon the Nethinims. În perioada de ascundere nu avem niciun impact pentru netinim. So in their ploughing, Deci în aratul lor, which is the first steps of the everlasting gospel, care este primul pas pentru Evanghelia veșnică, there must be 2 messages. trebuie să fie 2 mesaje, I 2 just- solii. I've highlighted this already this week, Am evidențiat deja acest lucru săptămâna asta, but when we say that the everlasting gospel is a 3-step prophetic testing message dar când noi spunem că Evanghelia veșnică este un proces de testare în 3 pași, that develops and produces 2 classes of people, care dezvoltă și produce 2 tipuri de oameni, when this definition was introduced into our movement, it was readily accepted, când această definiție a fost introdusă în mișcarea noastră, a fost imediat acceptată and it's true. și este adevărată. The message produces 2 groups. Mesajul sau solia produce 2 grupuri. But what I want us to realize Dar ceea ce vreau să realizăm is that if you go into any history where this gospel message is being given, este că dacă te uiți la fiecare istorie unde această solie sau această Evanghelie veșnică a fost dată, how many messages are there? câte mesaje erau acolo? 2. 2. If you go back to the Garden of Eden, Dacă te uiți în grădina Eden, the message, thou shalt surely die. mesajul veți muri cu siguranță. There was an alternative message that said what? Asta ar înseamnă că mai există un mesaj alternativ care spune ce? Thou shalt not die. Nu veți muri. Go to their children. Uitați-vă la copiilor. There was a message, the gospel message, Și pentru ei era o mesaj al Evangheliei veșnice, that says, give to God a sin offering. care spune, dați lui Dumnezeu o ofrandă. Was there an alternative message? Mai era un mesaj alternativ? Yes, there was. Da, mai era. You only need to give a thank offering. Puteai să dai doar o jertfă de mulțumire, când, în loc să dai o jertfă în urma păcatului. You go to the Millerites, Uitați-vă la mineriți. the everlasting gospel. Evanghelia veșnică. Fear God, Temeți-vă de Dumnezeu, give him glory, dați-i glorie, because the hour of his judgment is come. pentru că ora judecății a sosit. That's the message of time. Acesta este mesajul de timp. The alternative message was, Mesajul alternativ a fost, there is no time. nu este niciun timp. Witness after witness shows you that there are always 2 messages, always 2 competing voices. Martor după martor îți arată că întotdeauna au fost 2 solii care sunt în competiție una cu alta. What waymark is this one? Ce marcaj este acesta? 9/11. 9/11. 11 septembrie. So in 9/11, Deci la 11 septembrie we say spunem there's a message că este o solie that Islam has attacked the United States. și anume că islamul a atacat Statele Unite. Is there an alternative message? Mai există și un mesaj alternativ? Yes. Da, bineînțeles. It's a conspiracy theory. Este o teorie conspiraționistă. Over and over again, you see there are 2 messages, Din nou și din nou observi 2 mesaje, 2 solii, not just a singular one. nu doar unul. So when you come to this story here, Deci când mergem la această istorie aici, for the Nethinims, pentru netinim, there must be a true message and a false message. trebuie să existe un mesaj adevărat și un mesaj fals. And where must those messages come from? Și de unde vin aceste mesaje? De unde vin ele? From the world. De la lume.
Can't come from the church nu poate veni de la biserică, because this is the church. pentru că aceasta e biserica. I want to remind us, Vreau să ne reamintim what does that L stand for? pentru ce reprezintă acel L. Levites Leviți or Laodiceans? sau laodiceni? It's Levites, of course, Este leviți, bineînțeles, but this group is Laodicean. dar acest grup e de asemenea și laodicean. Somewhere down here, Cumva mai încolo. they're going to become part of our church, the Church Triumphant. Ei vor deveni parte din din biserica noastră, biserica triumfătoare. Here, Aici, in the harvest, în seceriș. when they're harvested, they become the Church Triumphant, Când sunt secerați, ei devin biserica triumfătoare, which is an interesting phenomena care este un fenomen interesant. because they go through all of this experience and they're still Laodicean. Pentru că ei vor trece prin toată această experiență și vor fi totuși laodiceni. Their hearts might begin to be changed, but they're still members of the Laodicean church. Poate inimile lor se vor schimba, dar ei încă vor fi membri ai laodicenilor. If you go back to the history of Christ, this one here, Dacă mergi la istoria lui Hristos, cea de aici, history of Paul, istoria lui Pavel, who gives the message to the world? cine dă mesajul lumii? We know it's the church, Știm că este biserica. but which church? Dar care biserică? Is it the church of Caiaphas Este biserica lui Caiafa or the church of Christ? sau biserica lui Hristos? Is it Laodicea Este Laodicea or Ephesus? sau Efes? We know the answers to all of these. Știm răspunsul la toate acestea. So we know Deci știm that these Laodicean Levites că acești leviți laodiceni, in this history în această istorie, have no message to give to the world. nu au niciun mesaj să ducă lumii. So that's clear. Asta e clar. And the priests, Și preoții, our minds are so mixed up, mințile noastre sunt atât de încurcate, God has locked us away. Dumnezeu ne-a încuiat deoparte. We're being hidden from the world Noi am fost ascunși de lume because we're like mad people. pentru că noi suntem oameni răi, ca oamenii răi. He needs to protect the world from us. Ei trebuie să protejeze lumea să nu fie atinsă de noi. Like we lock up criminals. Ca și cum încui criminalii. We call it hiding. Noi o numim perioada de ascundere. Let's call it for what it is. Haideți să o numim așa cum, hai să o numim pe nume, așa cum e. We've been locked away Noi am fost încuiați, încarcerați, because we're dangerous to society. pentru că suntem periculoși pentru societate. This is the priesthood. Aceasta este preoția. So someone has to help them. Deci cineva trebuie să ajute pe netinim. There have to be two competing voices. Trebuie să fie două voci competitive. Those two competing voices, those two competing voices must be in the world. Aceste două voci competitive trebuie să fie din lume. I don't know why that is not clear to people. Nu înțeleg de ce acest lucru nu este clar pentru oameni. What we're doing is taking a model from the Time of the End magazine in this history here. Ceea ce facem este să luăm un model din revista Timpul Sfârșitului, din această istorie. We're going to 1996, the Time of the End magazine, Mergem la revista Timpul Sfârșitului în 1996, which talks about the threefold union, the dragon, the beast and the false prophet. care vorbește despre unirea dintre trei părți, fiara, balaurul și profetul fals, As found in Revelation 16 verse 13 care se găsește în Apocalipsa 16, versetul 13, and also found in verse 19 de asemenea și versetul 19, when it says that Babylon was found to be divided into three parts. care spune Babilonul se împarte în trei părți. We're taking that model Luăm acel model and we're trying to compare it or to push it or force it into this model here about two streams of information. Noi încercăm să luăm aceste trei puteri și să le compactăm, cumva să le forțăm să se potrivească în acele două surse de informație. We haven't even begun to address this issue yet Nici nu am început să adresăm această problemă încă. and to show why this is wrong to make this connection. N-am început să arăt de ce este greșit să faci această conexiune. I just want to make one comment here Vreau doar să fac un singur comentariu aici, because people say that I misread, misapply scripture. pentru că oamenii sugerează că eu înțeleg greșit și aplic greșit Scriptura. Now, we talk about a threefold union. Acum vorbim despre o unire de trei părți. The dragon, the beast and the false prophet. Balaurul, fiara și profetul fals.
I have an understanding of what that means according to the spirit of prophecy, like everyone else does. Am, la fel ca voi, o înțelegere a ceea ce înseamnă aceste trei părți din spiritul profetic. And Future for America and their proponents think that this is a really straightforward, easy subject to address. Și Future for America, împreună cu oamenii ei, susțin că este o problemă destul de simplă de adresat, este evidentă. So let me just ask one question. Lăsați-mă să vă pun o întrebare. If you went to Testimonies to Ministers, page 38, Dacă ați merge la mărturii pentru comunitate, pagina 38, it will tell you that kings, rulers and governors îți va spune că împărații, conducătorii și guvernatorii are symbolized by the dragon power sunt simbolizați de puterea balaurului and have taken upon them the brand of Antichrist. și au luat asupra lor marca antichristului. And we use statements like that Și noi am folosit afirmații precum acestea and ones found in the Great Controversy și odată ce se găseau în tragedia veacurilor, that talk about the threefold union coming together, vedem acolo că se vorbește despre uniunea celor trei, and we connect the dragon power with spiritualism, și noi am corelat puterea balaurului cu spiritismul and we develop an argument. și am dezvoltat o idee. Now, I'm not here to attack that argument, Nu sunt aici să atac acea idee sau acel argument, but what I do want to say dar ceea ce vreau să spun is if you go to Revelation 16, este că dacă mergi la Apocalipsa 13, let's just have 16, let's have a very brief look. haideți să avem o atenție. This is not even to begin a proper Bible study on the subject, Nu va fi un studiu biblic profund la acest subiect, but to show you dar aș vrea să vă arăt when we start using a thus saith the Lord, că atunci când începem să folosim un așa zice Domnul, how do we answer these questions? cum vom răspunde la următoarele întrebări? Verse 13. Versetul 13. Deci And I saw Apocalipsa three 16. unclean spirits like frogs come out of the mouth of the dragon, and out of the mouth of the beast, and out of the mouth of the false prophet. Și am văzut trei duhuri necurate, asemănătoare broaștelor, ieșind din gura dragonului și din gura fierei și din gura profetului fals. So the first thing I want us to think about, Primul lucru la care aș vrea să vă gândiți, when it talks about the false prophet, we know that's a prophet. când vorbește despre un profet fals, știm că e un profet. Who do we understand the dragon to be? Atunci, pe cine credem noi că simbolizează dragonul? Cine ar fi el? Governments, Guvernul? kings, rulers. Împăratul? Conducătorii? Would you agree with that? Sunteți de acord cu asta? So we've got the prophet, Deci avem profetul, we've got the dragon, avem dragonul and the dragon is kings. și dragonul este un simbol al împăraților. Do you all agree with that? Sunteți de acord cu asta? Sunteți de acord cu asta? And then it says După care spune, the beast. fiara. So we say this is the USA, Se spune că asta este aici avem Statele Unite, this is the United Nations, aici avem Națiunile Unite this is the papacy. și aici este papalitatea. Prophet, Profet, kings, împărați and the papacy. și papalitatea. What is the papacy? Ce este papalitatea? Ce este? Ce ramură? The Antichrist. Este Antichristul. And what role does Christ have? Și ce rol avea Hristos pe pământ? He's the high Este marele priest. E marele preot. And this is the counterfeit priesthood. Iar aceasta, Antichristul, este o preoție contrafăcută. It's the direct counterfeit of Aaron's priesthood. Este o contrafacere directă a preoției lui Aron. So you've got prophet, Deci ai profet, king, împărat and priest. și preot. Does that sound familiar to you? Asta vă sună familiar? Who's the prophet, priest, and king? Cine este profet, preot
și împărat. which is a singular person, Este o singură persoană. singular government, Este un singur guvern. a singular message. Un singur mesaj. Does Christ have three messages? Iisus avea cumva 3 mesaje? Yeah, he has one message. Este un singur mesaj de el. Now, we've said this was Christ. Noi spunem că ați răspuns că acesta este Hristos. Who else is going to be a priest, prophet, and king? Cine va mai fi un preot, împărat și profet? Cine va mai fi? What do we call this movement? Cum numim această mișcare? We're priests. Preoți. Are we not Elijah, Nu suntem noi Elisei, who prepares the way? care pregătește calea. He was a prophet. Era profet. And where do we sit? Și unde suntem noi așezați? On the right hand of Christ. Pe partea dreaptă, la dreapta lui Hristos. So we too are priests, prophets, and kings, are we not? Deci și noi de asemenea suntem preoți, profeți și regi, nu-i așa? And how many messages do we have? Și câte mesaje avem noi? Do we have 3 messages? Avem 3 mesaje? Do we have 3 streams of information? Avem cumva 3 părți de informație, 3 surse de informație? Of course we don't. Bineînțeles că nu. We have a singular message. Avem un singur mesaj. So when we start taking the threefold union Deci, like this când începem să luăm, and try to divide them into 3 different messages, când încercăm să luăm o putere împărțită în 3 părți și o transformăm în 3 mesaje diferite and say și să spunem that when we have 2 streams here, că noi avem 2 surse aici, that this is in some way contradicting or destroying the foundations, și că asta cumva într-un anumit mod contrazice sau distruge temelia, this is just wrong methodology. asta este o metodologie total greșită. It's plain to see. Este simplu de văzut. We read verse 13, Am citit versetul 13, verse 14. versetul 14. For these are the spirits of devils. Fiindcă ele sunt duhurile dracilor. Who are the spirits of devils? Cine sunt duhurile dracilor? These frogs. Aceste broaște. One coming from each one. Una venind dintr-o parte. And they work miracles. Ele lucrează minuni. Who did we say the kings of the earth are? Cine spunem noi că sunt împărații pământului? United Nations. The dragon power. Puterea dragonului. Yes? Nu e așa? But look, it says in verse 14, Dar uitați ce scrie în versetul 14. the threefold union, Aceste 3 puteri, această putere în 3 părți, those spirits of devils, aceste duhuri ale dracilor, who did they go to? unde merg ele? What does it say in the verse? Ce scrie aici în verset? To the kings. It says it goes to the kings. Zice că aceste duhuri merg la împărați. I thought we said the kings were the dragon power. Noi credeam că împărații sunt puterea dragonului. So how can the dragon power go to itself? Deci cum poate o putere a dragonului să meargă către el însuși, către puterea lui? What sense would that make? Ce sens ar avea acest lucru? These 3 spirits, Aceste 3 spirite sau duhuri, they go to the kings of the earth ele merg la împărații pământului to gather them to the great battle of Armageddon. să-i unească către marea bătălie de la Armagedon. So how can this be 3 groups of people, Deci cum pot aceste grupuri să fie 3 grupe de oameni and we say that the dragon is the kings of the earth, și să zicem că dragonul reprezintă împărații pământului and at the same time și în același timp you proof text, tu dovedești textual, you do a plain thus saith the Lord, citești un așa simplu, așa zice Domnul, how can those 3 devils, cum pot acele duhuri ale dracilor, the spirits of devils, those frogs, acele broaște, how can they go to themselves? cum poate să se ducă la ele însele? Because it says they go to the kings of the earth, and the kings of the earth are the dragon power. Pentru că ele zic aici, se zice aici că ele merg la împărații pământului, iar ele sunt puterea dragonului. Iar împărații pământului sunt puterea dragonului. All I want us to see, Tot ceea ce vreau să vedem, as even if you just do a simple basic overview of the verses, este că chiar dacă faci o citire simplă a versetului, they do not sustain ele nu susțin, that you have 3 streams of information. aceste versete nu susțin că ai 3 surse de informație. Each one of these parties, Fiecare dintre aceste părți, those people who love the United Nations, those people who love Catholicism,
those people who love the United States, Acei oameni care iubesc Națiunile Unite, acei oameni care iubesc catolicismul și acei oameni care iubesc Statele Unite, they may have their own agenda. poate fiecare dintre aceste părți are propriul ei plan. They may have news outlets that speak on their behalf. Poate au reviste sau canale de știri care să vorbească fix despre ele. But that concept Sau să vorbească de partea lor. Acel concept cannot come into this history nu poate veni în această istorie and be used to say that this is wrong. și să fie folosită să dovedească că acest lucru e greșit. People are not thinking through these arguments carefully. Oamenii nu gândesc sau raționează în aceste argumente. These arguments are being developed Aceste argumente au fost dezvoltate because people are not familiar with the methodology of compare and contrast, pentru că oamenii nu sunt familiarizați cu metodologia comparare și contrastare, which means they're not familiar with parable teaching. care înseamnă că ei nu sunt familiarizați cu învățătura prin parabole. Which means they're not familiar with line upon line methodology. Și asta înseamnă că nu sunt familiarizați cu metodologia linie peste linie. We have not fully acknowledged Nu am înțeles pe deplin that there are two competing messages. că sunt doar două mesaje care sunt în opoziție. That's how you create two classes. Așa poți să creezi două clase. There's not just one truthful message here Nu este doar un singur mesaj adevărat aici, with no one resisting and fighting. asupra căruia toată lumea se luptă sau rezistă. There are two voices. Sunt două voci. They both come from the world. Ambele vin din lume. The world is Babylon. Lumea e Babilonul. So in Babylon, Deci în Babilon there are people sunt oameni who understand what the truth for their generation is. care înțeleg care este adevărul pentru propria lor generație. And the people who are doing that work currently in the world Și oamenii care fac în mod curent acest lucru în lume are found here in this story. sunt găsiți aici în această istorie. You can go to different countries. Poți să mergi în țări diferite. Our focus Concentrarea noastră is the United States. este asupra Statelor Unite. Let's read a Bible verse. Haideți să citim un verset biblic. I can find it. Luke chapter 19. Luca, capitolul 19. Luca 19. Luke chapter 19. And we're going to go to verse 40. Vom merge la versetul 40. Luke chapter 19, verse 40. Luca 19, 40. We'll go to verse 39 for context as you're finding the passage. And some of the Pharisees from among the multitude said unto him, Master, rebuke thy disciples. Versetul 39 pentru context. Și unii dintre farisei din lume i-au spus, învățătorule, mustră-ți discipolii. He answered and said unto them, I tell you that if these should hold their peace, the stones would immediately cry out. Iar el a răspuns și le-a zis, vă spun că dacă aceștia vor tăcea, pietrele imediat vor striga. The stones that are being referred to in this passage of the triumphal entry are the Gentiles. Pietrele despre care se vorbește aici în acest pasaj din intrarea triumfătoare se referă la lume, la cei din lume. Ellen White says that in her commentary. Ellen White zice asta în comentariul ei. So, this triumphal entry, Deci această intrare triumfătoare, when you bring an application of that into our history, it's the midnight cry. când aduci aplicația ei în istoria noastră, se referă la strigătul de la miezul nopții. And it says if the church Spune că dacă biserica did not give that cry, nu ar fi dat acel strigăt, the world would. lumea ar face-o. And that's what's happening today. Asta se întâmplă astăzi. We're in the midnight cry, Suntem în strigătul de la miezul nopții. and the world is giving this cry now. Și lumea dă acest strigăt acum. Therefore, it has to come
from Babylon, De aceea trebuie să vină de la Babilon and people will say, și oamenii ar spune, can there any good thing come from Babylon? oamenii ar spune, poate vreun lucru bun să iasă din Babilon? And the answer is, Iar răspunsul este, yes. da. Of course there can Bineînțeles că be. pot. Bineînțeles că se poate. There has to be a good thing come out of Babylon. Trebuie să fie un lucru bun care să iasă din Babilon. My brother knows that. Fratele meu știa asta. Revelation 18 verse 4. Apocalipsa 11, versetul 4. Come out of her, Babylon, who? Ieșiți din ea, Babilon, cine? All you good people, Voi, toți oamenii buni, my children. poporul meu, copiii mei. There are plenty of good things in Babylon. Sunt multe lucruri bune în Babilon. Edom, Moab, and the chief of the children of Ammon. Edom, Moab și căpetenia copiilor lui Amon. These two streams of information, Aceste două surse de informație. one of those streams is a truthful, honest stream. Una dintre aceste surse este cea adevărată și sinceră. It's a movement, Este o mișcare. a people who understand the times in which they live. Sunt oameni care înțeleg timpurile în care trăiesc ei. Are they perfect? Sunt No. perfecți? Nu. Are they sinful? Sunt Perhaps. păcătoși? Sunt păcătoși? Probabil. Have they got wrong views? Certainly. Au vederi greșite? Probabil, sigur. But what we don't seem to understand in our movement, Dar ceea ce nu pare că înțelegem noi în mișcarea noastră, which is why I said you need to understand natural to spiritual, de aceea am spus că trebuie să înțelegem neapărat natural-spiritual, is that parables este că need to parabolele be understood in different ways. pot fi înțelese în moduri diferite. You remember we did this. Vă aduceți aminte că am făcut asta? Ancient Israel, Israelul antic, modern or spiritual Israel. Israelul modern sau spiritual. Ancient was literal. Israelul antic a fost literal. Modern is spiritual. Israelul modern este spiritual. Another word for literal is Un alt cuvânt pentru literal este natural. natural. You go from the natural to the spiritual. Merge de la natural la spiritual. But we already said Dar noi am spus deja this is dispensation 1, că aceasta este dispensațiunea 1, and this is dispensation 2. iar aceasta e dispensațiunea a doua. So the concept of dispensationalism Deci conceptul dispensațiunilor is the subject of parable teaching. este subiectul învățăturilor prin parabole. Are we all okay with that? Suntem de acord cu asta? Yes? Yes. Now, we have to understand things dispensationally. Trebuie să înțelegem lucrurile în raport cu dispensațiunea. In this history, În această there istorie are specific arguments going on. sunt argumente, discuții care se petrec. And when we say two streams, Iar atunci când spunem două surse, one correct una corectă and one wrong, și una greșită, it's not that this group is right on everything in the world. nu se referă la faptul că această parte bună sau această sursă bună e perfectă și corectă tot ceea ce înseamnă ea, prezența ei. It's not that this group are wrong about everything. Și nu înseamnă că celălalt grup e greșit cu privire la absolut tot. The question is, Întrebarea este, what is this group correct on and this group wrong on? pe ce bază este acest grup corect și pe ce bază e acest grup greșit? Din ce punct de vedere, da? It's not everything. Nu se referă la tot. That's why people are confused. De aceea sunt confuzi oamenii. This group Acest grup is right este corect about the prophetic history that's been fulfilled in this history, cu privire in this dispensation. cu privire la profeția care se împlinește în această dispensațiune. And this group, Iar acest grup, they're wrong ei sunt greșiți about what's been fulfilled in this prophetic dispensation. cu privire la ceea ce s-a împlinit în această dispensațiune profetică. Right and wrong Greșit, corect și greșit. on specific issues Pe probleme specifice that are unique to this dispensation. care sunt unice pentru acea dispensațiune. Now, remember, these are stones that are crying out. Aduceți-vă aminte, acestea sunt pietre care strigă. And some of those stones, Și unele dintre aceste pietre they publicly state that they're socialists. afirmă în mod public că sunt socialiști. So you can see what people are going to do. Deci, bineînțeles, acum poți să vezi, te aștepți la ce vor face oamenii. The them.
acei ei, those ones who oppose us, acei ei care sunt în opoziție cu noi, the ones that fight against the church triumphant, acei ei care se luptă împotriva bisericii triumfătoare, they say this. ei spun asta. You see these people who are right? Vedeți oamenii aceștia care sunt corecți? What is their ideology? Care este ideologia lor? They're socialists, Ei sunt socialiști, Democrats. democrați. And if they're socialists Iar dacă ei sunt socialiști and the church triumphant today și biserica triumfătoare azi says they're right, spune că ei sunt corect, they're correct, and these Republicans are incorrect, iar acești republicani sunt incorecți, these right wing conservative Christians, această aripă de dreapta sau conservativii creștini, that they're wrong. ei sunt greșiți. So people say, Deci oamenii spun, you group here voi, grupul ăsta de aici, claim to be the church triumphant, pretindeți că sunteți biserica triumfătoare, you can't be. voi nu puteți să fiți așa. Why? De ce? Because we are associating ourselves with socialists. Pentru că noi ne-am asociat pe noi înșine cu socialiștii. And if you associate yourself with a socialist, therefore you must be a socialist. Și dacă tu te-ai asociat cu socialiștii, înseamnă că tu ești însuși socialist. These are the fallacious, wrong, bad arguments that are being used. Acestea au fost argumentele malefice, rele, care au fost folosite împotriva noastră. These are just debating skills. Sunt doar aptitudini de dezbatere. Now, I accuse them of debating skills and they're going to accuse me of debating skills. Eu i-am acuzat pe ei că folosesc aptitudini de dezbatere și bineînțeles că și ei mă acuză acum pe mine că folosesc asta. So you tell me if I've just manipulated anything. Spuneți-mi voi mie dacă am manipulat eu ceva. This has to be the world. Aici trebuie să fie lumea. Has to be two messages. Trebuie să fie două mesaje. One's right and one's wrong. Una corectă, una greșită. What everybody agrees on Pe ce la ce sunt un lucru cu care sunt toți de acord, whether you support FFA or whether you support this movement, fie că susții FFA sau susții această mișcare, is that the current presidency, este că președinția curentă, the Republicans, republicanii, the conservative Christians, conservativii creștini, they're wrong. ei sunt greșiți. Wrong in the sense that they're sending the world into perdition. Greșiți în sensul că ei conduc lumea la pierzare. They're going to make a Sunday law. Ei vor pune o lege duminicală. Whatever you believe a Sunday law is, they're the ones that are going to do it. Indiferent la ce te aștepți la legea duminicală, ei sunt cei care o vor induce. We all agree with that. Suntem de acord cu asta, toți dintre noi. They're the wrong ones. Ei sunt cei de partea greșită. So you have to see who is opposite to them. Deci trebuie să vezi cine este cel în opoziție cu ei. It's the Democratic Party. Este Partidul Democratic. It's the socialists. Sunt socialiștii. They even call themselves socialists. At least some of them do. Chiar ei se susțin că pe ei înșiși că sunt socialiști. So we've got that clear. Deci avem asta clar. And here we are, Iar acum aici suntem Church noi, Triumphant, Biserica Triumfătoare, and we say și spunem we support this group here. că noi susținem acest grup de aici. We agree with their analysis of what's happening. Noi suntem de acord cu analiza lor la ceea ce se întâmplă. Because we agree with them, Pentru că noi suntem de acord cu ei, people are saying, you're socialists like they are. oamenii ne acuză pe noi că suntem socialiști, cum sunt și ei, acest partid. Ask yourself the question. Puneți întrebarea. Well, first of all, that's not true. Bineînțeles, We're not socialists. primul lucru vreau să vă spun că noi nu suntem socialiști, nu e adevărat ce susțin ei, But if we were, dar dacă am fi socialiști, if this movement is socialist, dacă această mișcare ar fi socialistă, the them, atunci ei, FFA, Future for America, ask yourself what they are. întrebați-vă ce sunt ei, dacă sunt în opoziție cu noi. If we're the socialists here, Dacă noi suntem socialiști aici, who are they? cine sunt acești ei? They must be this group. Ei ar trebui să fie grupul din opoziție. And this group Și acest grup is a conservative Christian organization este o organizație creștină conservatoare that has an agenda that's going to bring the world to Armageddon. care are un plan care va conduce lumea către Armagedon. They're going to introduce the Sunday law. Iar ei vor introduce legea duminicală. So if you want to go internally, Deci dacă vrei să vezi ce se întâmplă intern, and we're on one side iar noi suntem de o parte, supporting this group, susținând acest grup, who is FFA supporting? pe cine susține Future for America dacă sunt în opoziție?
even if they deny it, chiar dacă ei neagă faptul acesta, even if they don't recognize it, chiar dacă ei nu recunosc asta, the methodology shows you. metodologia îți arată. This is the difference between what FFA are doing and what we are doing. Aceasta este aceasta e dovada, nu, asta e diferența între ceea ce fac FFA și ceea ce facem noi. We're using the rules, Noi folosim regulile, line upon line, linie peste linie, internal, external, intern, extern, repeat and enlarge, repetare și detaliere, parable teaching, învățătura prin parabole, compare and contrast. comparare și contrastare. All the rules are there. Toate regulile sunt acolo. Whatever's happening externally is happening internally. Orice s-ar întâmpla extern, se întâmplă și intern. You've got two messages. Ai două mesaje. You've got two messages internally. Ai două mesaje și intern. And they're labeling us as socialists. Și ei ne acuză pe noi că suntem socialiști. And we all know Iar noi cu toții știm that there's this group who are fighting the Trump presidency because the Trump presidency will bring in the Sunday law. că socialiștii sunt cei care se opun președinției lui Trump pentru că Trump este cel care va conduce legea duminicală. You've got the socialists Ei pe socialiști and you've got the right-wing Christians. și ai aripa de dreapta a creștinilor. If this movement, Dacă această mișcare, the Church Triumphant, Biserica Triumfătoare, are the socialists, sunt cei socialiști, who are Future for America? cine sunt cei de la Future for America? They're the right-wing Christians. Ei sunt creștinii de dreapta. And you know what they love to do? Și știți ce iubesc ei să facă? Read things literally. Să citească lucrurile în mod literal. Do a thus saith the Lord. Să folosească un așa zice Domnul. You go from literal to literal. Și ei merg de la literal la literal. I'm not sure if Brother Arian has brought this subject up. Nu sunt sigur dacă fratele Arian a adus în vedere acest subiect. In this history here, În această istorie aici, who are the right-wing Christians? cine sunt creștinii de dreapta? These ones here. Aceștia de aici. These are the people down south, the Confederates. Aceștia sunt oamenii cei din sud confederații. Who are these people up, who we would call today the socialists? Cine sunt acești oameni aici de sus pe care îi numim socialiști? That was the Union. Era Uniunea. Lincoln. Lincoln. The argument they're going to have Argumentul pe care îl aveau is that these people in the south, este că acești oameni din sud, who are these conservative Christians, care sunt creștini conservatori, they want slavery ei doreau sclavie and they're going to defend themselves. și ei se vor apăra. How will they defend Cum themselves? se apără ei pe ei? With a thus saith the Cu Lord. un așa zice Domnul. They're going to go back to the Old Testament Se vor duce la Vechiul Testament and the New și Testament la Noul Testament and they're going to show you și îți vor arăta, proof texts dovedind textual, that say that slavery is acceptable. că sclavia este acceptabilă. Not only that, Nu numai atât, it's approved by God. este aprobată de Dumnezeu. So they're going to take literal Bible verses, Deci ei îți vor lua versete literale din Biblie, thus saith the Lord, așa zice Domnul, that approve of slavery care aprobă sclavia and bring it into their generation și îți aduc asta în generația ta and say, therefore, și spun de aceea, we're allowed to have slavery noi de today. asemenea avem voie să folosim sclavia astăzi. And we're going to prove it through the Și scriptures. îți vor dovedi din Scriptură. And what did these unionists say? Mă întreb oare ce spune această uniune de aici? People in the north. Oamenii din Nord. They said, we don't even care what you say. Ei vor spune, nici nu ne pasă ce spuneți voi. We don't care what proof text you have. Nu ne interesează ce dovadă textuală ai tu. Because you're wrong. Pentru că ești greșit. How do they know they're wrong? Cum știu ei că sunteți greșiți? Because everyone knows we should treat one another equally and respectfully. Pentru că ei știu că noi trebuie să ne tratăm unii pe alții în mod egal, cu respect. And you can't take a model Și nu poți să iei un model that says if you're black, care să zică, dacă ești negru, you're less than a white person. ești mai puțin valoros decât un om alb. Because that's the argument that they're going to use. Pentru că acesta este argumentul pe care el vor And folosi. they're going to base it upon Old Testament theology. Și ei vor baza argumentul pe teologia Vechiului Testament. Who's superior? Cine e superior? The Jews or the Moabites? Iudeii sau moabiții? Cine erau superiori? The Iudeii sau Jews are moabiții? superior. Iudeii erau superiori. The Moabites are second. Moabiții erau pe al doilea loc. Everyone is second. Fiecare pe al doilea loc, în afară de ei. The Jews are the super race. Iudeii erau
super rasa. This is Old Testament theology. Asta e teologia Vechiului Testament. You bring that into the United States. Aduci această idee în Statele Unite. They're not Jews Iar acolo nu mai sunt and they're iudei not Moabites. și nu mai e vorba de moabiți. They're white Americans Sunt americani albi against black Africans. împotriva africanilor negri. And you know how it worked out. Și știți cum a avut de-a face, cum a funcționat problema asta. Today, Astăzi, we're doing the same thing. noi facem același lucru. In the United States, În Statele Unite they have the same mentality. au aceeași mentalitate And they're using the Bible to prove it. și folosesc Biblia ca să dovedească asta. Brother Arian spoke to you about Liberty University. Fratele Arian a vorbit despre libertatea la universitate. And the Universitatea Libertății. And then I think he probably would have mentioned Bob Jones University. Cred că de asemenea am menționat despre Bob Jones Universitatea. Yep. I was going to give you a testimony, but I'm not going to. It's too embarrassing. Ok, urma să dau mărturie, dar nu mai dau, pentru că e destul de rușinoasă. These people Acești oameni are on this side of the argument. sunt pe această parte a argumentului. And they're going to use the thus saith the Lord to prove what they're saying to be correct. Și ei vor folosi un așa zice Domnul ca să dovedească ceea ce spune că e corect. You've got these crazy people here. Acești oameni nebuni aici, The socialists socialiștii, who say that Mexicans and immigrants and minorities are decent people. acești socialiști care spun că mexicanii, imigranții sunt oameni decenți, They oameni should be normali. treated properly. Ei trebuie tratați corect. That women Că femeile are equal to men. sunt egale ca oamenii. Nu. Ei spun că femeile sunt egale cu bărbații. All of this should be common sense in the 21st century. Toate astea în secolul 21 ar trebui să fie logic, în sens comun. But it doesn't seem to be. Dar pentru unii nu pare că e It logic. doesn't seem to be common sense for these people. Pentru acești oameni nu pare că e sensul comun al minții logic. Why? De ce? Because what they do Pentru că ceea ce fac ei is read the Bible este să literally, citească literal Biblia. and they won't understand it in its spiritual context. Și ei nu vor înțelege asta într-un context spiritual. If you want to understand Dacă vrei să înțelegi what's going wrong, ce se întâmplă greșit and you come to the line of the priest, și vii la linia preoților, there must be two streams. trebuie să existe două surse de informație. One group is correct and one group is wrong. Un grup este corect, un grup este greșit. Ask FFA Întreabă pe Future for America what they call me cum mă numesc pe mine ei and the fellow leaders. și pe liderii care mă urmăresc. They say everyone who's not American Ei spun că oricine care nu este american is a European socialist. este un socialist european. So they're calling us Deci socialists. ei ne numesc pe noi socialiști. It's clear to see. Este clar de văzut. Internal, external. Intern și extern. Who's right and who's wrong. Cine e greșit și cine e corect. You don't have to worry who you like. Nu trebuie să vă îngrijorați sau să vă puneți ideea oare pe cine plac eu. Let me just add one more point. Lăsați-mă să vă mai dau o idee. People say I'm a dictator. Oamenii spun că eu sunt un dictator. That may be correct. Poate sunt corecți. People say I'm authoritarian. Oamenii spun că sunt autoritar de fel. That may be Poate correct. sunt corecți. Let me ask you a question. Lăsați-mă să vă pun o întrebare. In this civil war, În acest război civil, you have the North and the South. ei pe cei din nord și pe cei din sud. Who's right and who's wrong? Cine e corect și cine e greșit? The North are correct Nordul e corect and the South are wrong. și sudul e greșit. The South said, Sudul spune, give us our freedom dați-ne libertatea and we can do what we want. și noi putem să facem ce vrem noi. We're going to cut America in half. Vom tăia America în două. And what did the president say? Și ce spune președintele? That nice President Lincoln. Acel președinte drăguț Abraham Lincoln. What did he say? Ce spune el? He said, no, El spune, nu, I'm going to force you te voi forța to stay connected to us. să stai unit cu noi. He was a dictator. El era un dictator. He had authoritarian style of government. El era Government. acel stil de guvernare autoritar. So when we start talking about styles of leadership, Deci când începe să vorbim despre lideri and people say that I'm like a dictator forcing women to wear trousers, și sunt ca un dictator care forțez femeile să poarte pantaloni,
Ask yourself the question, Puneți-vă întrebarea, this dictator here, acest dictator aici, was he good or bad? a fost el bun sau rău, Lincoln? We know he was good. Știm că a fost bun. So we need to be careful Deci trebuie să fim atenți how we manipulate history cum manipulăm istoria to distort the present ca situation. să distorsionăm situația prezentă. I don't believe I'm a dictator Nu cred că sunt un dictator, or that I have an authoritarian style of government. chiar dacă am un stil de guvernare sau că am un stil de guvernare autoritar. I don't. Nu am asta. Even if I did, Chiar dacă aș fi avut, it's not a valid argument. nu e un argument valid. You have to look at the prophetic lines. Trebuie să te uiți la liniile profetice. Now, this subject Acest subiect, that we're being accused of attacking the foundations, the Time of the End magazine, acest subiect prin care noi suntem acuzați că distrugem temelia noastră sau temelia revistei Timpul Sfârșitului, that talks about the threefold union, care vorbește despre unirea celor trei părți, we haven't even yet begun to dismantle these arguments. n-am ajuns nici măcar să începem să distrugem aceste argumente. These are just introductory thoughts. Ce am spus au fost doar câteva gânduri de introducere. For those of you who are a thinking people, Pentru acei dintre voi care sunteți oameni inteligenți, you have this threefold union in Revelation 16:13. ai această putere împărțită în trei părți din Apocalipsa 16, It says spune that they're going to go to whom? că aceștia vor merge unde? La cine? The kings of the earth, La împărații pământului, which we define as the dragon power. pe care i-am definit că sunt puterea dragonului. How can the threefold union go to itself? Cum poate o unire în trei părți să se ducă la ei, la ele însele, la propria lor entitate? It just does not work. Nu are nicio logică. What we're doing here Ceea ce facem noi aici does not destroy the foundations, it establishes them. nu distruge temelia, o stabilește. The truths that we are teaching today Adevărurile pe care noi le prezentăm astăzi are putting this magazine in its proper place. pune această revistă la locul ei. I want to give you another model Vreau să mai vă dau un model that talks about this subject. care vorbește despre acest subiect. We're in Revelation 12. Suntem în Apocalipsa 12. It speaks about what animal? Despre ce animal se vorbește acolo? This one here. Acesta de aici. A seven-headed dragon. Un dragon cu 7 capete. So here's the dragon power. Aici este puterea dragonică. I want to ask you, Aș vrea să vă întreb, that dragon, who is it a symbol of? acel dragon cu 7 capete, pe cine simbolizează? Do you want a proof text Vreți o dovadă textuală or do you want to spiritualize? sau spirituală? You take your Sau vreți să choice. spiritualizați? Vreau să vă alegeți. Because my sister wants the proof text. Pentru că sora mea vrea să facă o dovadă textuală. So she wants to make it Satan. Ea vrea să-l facă pe acest dragon ca fiind satana. The foundation of our faith Temelia credinței noastre is this chart. este această hartă. Do we believe that? Suntem de acord cu asta? What does it say on the chart? What? What does it say on the chart? Ce se află pe hartă? Doesn't say Satan. Ce scrie pe hartă? Scrie satana? It says pagan Nu, Rome. scrie Roma păgână. Now which choice do you want to make when you want to go with the dragon power? Acum alegeți voi pe care variantă vreți când vreți să vorbiți despre de puterea dragonică. You want to make it Satan or you want to make it pagan Rome? Vreți să faceți satana sau vreți să faceți Roma păgână? Do we see the difficulty Vedeți dificultatea? when we start proof texting Când- or doing a thus saith the Lord? Când începem să dovedim textual sau să facem un așa zice Domnul, You have to take spiritual applications to have scriptures make any sense. trebuie să folosești aplicații spirituale ca să faci Scriptura să aibă vreun sens. If we're okay with that, Dacă suntem de acord cu asta, Revelation 13. Apocalipsa 13, Now we have the beast acum avem fiara that comes out from the sea. care iese din mare. Which power is this? Ce putere este asta? Ce putere este fiara care iese din mare? This will tell you it's papal Rome. Aici se va spune că e Roma papală. So we'll go with that. Vom merge cu asta. It's a bit more complicated. Bine, e un pic mai complicat. Now, there's a relationship between
this beast and this dragon, isn't there? Este nu așa că este o relație între această putere, în această fiară și acest dragon? They have a connection. Ele au o conexiune. What's the connection? Care este conexiunea între cele două? Revelation 13, Apocalipsa 13, verse 2. versetul 2. What does it say? Ce scrie în Apocalipsa 13, versetul 2? It says that the dragon Ea zice că dragonul gave to the beast i-a dat pe fiarei three things: 3 lucruri. power, Putere, seat, tron and authority. și autoritate. You okay with that? We'll read the Sunteți de verse. acord cu asta? Știți versetul? Și fiara pe care am văzut era asemănătoare unui leopard și picioarele sale erau ca ale unui urs și gura sa ca gura unui leu și dragonul i-a dat puterea sa și tronul său și mare autoritate. So it gives three things. Deci a dat 3 lucruri. Who gave those three things to papacy? Cine a dat aceste 3 lucruri paparității? Pagan Rome. Roma păgână. Are we okay with that? Suntem de acord cu asta? So the dragon gave to the beast three things. Deci dragonul i-a dat fiare 3 lucruri. It says, you can have my army, I-a spus, poți să ai armata mea, you can have my throne, poți să ai tronul meu and you can be the state religion. și poți să fii religia statală. We okay with that? Suntem de acord cu asta. Now what we often do Deci ceea ce facem noi de obicei is this: este acest lucru. the dragon Dragonul and the beast. și fiara. Pagan Rome, Roma păgână, papal Rome. Roma papală. We okay with that? Suntem de acord cu asta? This is the 1260, 538, 1798. 1260. Aici e perioada de 1260 de ani, 538 și 1798. It's the standard way we approach this. Este un mod standard în care abordăm acest subiect. If you went to Revelation 12, Dacă ar fi să te uiți la Apocalipsa 12, after the dragon după dragon, tries to kill the child that was born of the woman, după ce dragonul încearcă să omoare copilul care s-a născut din femeie, doesn't succeed, nu reușește. who does the dragon go after next? La cine se duce dragonul după această fază? Went for the boy, S-a dus după copil, didn't succeed. nu a reușit. Then who does the dragon go După after? care la cine se duce dragonul? The remnant. The mother. Se duce la mamă. It goes after the mother, Se duce la mamă, the woman. la femeie. Where does she run away to? Unde a fugit ea? Wilderness. Into the wilderness. În pustie. Who chases her? Cine a urmărit-o pe ea? The dragon Dragonul. continues to chase her. A continuat să o urmărească. The dragon is whom? Dragonul cine a zis că e? Nu. Pagan Rome. Roma păgână. So we have pagan Rome here, Deci noi avem Roma păgână aici, and this is the 1260, iar aici sunt cei 1260, but I want us to see it this way. dar aș vrea să vedem în modul acesta. We have the dragon power. Avem puterea dragonului, It ends here se termină aici, because then it goes over to the papacy, pentru că după aceea se duce la papalitate, but the dragon power continues dar puterea dragonică continuă. with the papacy. Oui? With. Împreună cu papalitatea. So the dragon and the papacy are together in this history. Deci dragonul și papalitatea sunt împreună în această istorie. We agree with that. Suntem de acord cu asta. This is the 7 horns Aici sunt cele 7 coarne of this beast ale acestei fiare and the beast. și fiara. That beast Acea fiară is Constantinople, este Constantinopolul, the Eastern Roman Empire. Eastern Roman Empire, Imperiul Roman de Est. This is church and state. Aici este statul și biserica. Are we okay with that? Aici sunt statul și biserica. Suntem de acord cu asta? It says Spune you can have my military power că now. poți să ai puterea mea militară acum. You can have my seat now, Poți să ai tronul meu and you can have religious authority. și poți să ai și autoritatea chiar. So these people are together, Deci acești oameni merg împreună, church and state. biserica și stat. Are we okay with Suntem that? de acord cu asta? We could go to other passages and we could prove this. Putem să mergem și alte pasaje și să dovedim acest lucru. All of this Tot acest, da,
toată această schemă, is the original. tot ce e aici a fost originalul. In Revelation 13, În Apocalipsa 13, after the original, după original, what do you get? unde v-ați duce? Spiritul. After the original, După original, the literal, de la, you get the de la spiritual. literal, mergem la spiritual. Good. Bun. In Revelation 13, it's not called the spiritual, În Apocalipsa 13 nu este numit spiritual, it's called the copy. este numit copia. The copy of the beast. Copia bestiei, fiarei. But it's not called a copy. Dar nu este numită copia. What's the word? Care e cuvântul? Adică care e cuvântul folosit? The image of Este the beast. numit icoana fiarei. We spoke about that Am vorbit despre asta when we looked at 9/11. când ne-am uitat la 11 septembrie. I've clearly been showing that the image of the beast shall be set up before the close of V-am probation. arătat foarte clar că icoana fiarei trebuie să fie ridicată înainte de închiderea timpului de probă. So still in Revelation 13, Deci suntem în Apocalipsa we're 13. going to have an image of the beast, Dacă am fi acolo, am vedea o icoană a fiarei, which is a copy. care este o copie. So it must have all the same dynamics. Ar trebui să aibă aceleași dinamice. Do you agree with that? Sunteți de acord cu asta? Dacă So este o copie. what you need to have Deci ceea ce trebuie să aveți, is you need to have what first? ce trebuie să aveți, deci, ce trebuie să aveți prima dată? You need to have a power, Trebuie să aveți o putere, and then you need to have the beast. după care trebuie să aveți și o fiară în această copie. And when we get this beast, Și când luăm această fiară, this power here, această putere de aici, which ruled like this, care is going to carry on, stăpânește așa și va continua and it's going to rule together here like this. și ele două vor continua împreună, cam așa. Church and state, Să stăpânească biserica cu statul. a copy of the Sunt original. o copie a originalului. Now, this power here, Deci această putere aici, which I want to call the dragon, pe care o voi numi puterea dragonului and would call this the beast. și pe aceasta am numit-o fiarei. What power is this dragon power? Ce putere este aceasta a puterii dragonului? The United States. Statele Unite. If we're not sure, Dacă nu suntem siguri, go to Revelation 13, verse 11. uitați-vă la Apocalipsa 13, versetul 11. I saw a beast come up out of the earth, which had horns like a lamb, and it spake as a dragon. Am văzut o fiară care se ridică din pământ, care coarne ca un miel, dar vorbește ca un balaur. So you've got the USA, Deci avem Statele Unite and I'm going to say with church. și voi pune aici biserica. However you want to understand what this is, Oricum ai vrea să înțelegi ce este aceasta the biserica. point I wanted us to see Lucrul pe care aș vrea să-l vedeți is that people want to make the dragon power the United Nations, este că oamenii vor să facă puterea dragonică ca fiind Statele Unite. because that's how it was described here in this magazine. Pentru că așa a fost descris aici în această revistă. Let's do a thus saith the Lord. Haideți să facem un așa zice Domnul. Revelation 13, verse 11, Apocalipsa 13, versetul 11, it says, spune: I saw another beast coming up out of the earth. Am văzut o altă fiară ridicându-se din pământ. Earth is opposite to sea. Pământul este în opoziție cu marea. This one comes up out the sea. Aceasta va ieși din mare, This beast comes up out the earth. It's opposite. iar cealaltă fiară vine din pământ, sunt opoziție. The opposite of Europe, Opoziția Europei, which is in the east, care este în est, is a nation that's in the west. este națiunea care e în vest. The United States Este Statele Unite. comes up out of the earth, Ridicându-se din pământ and he has two horns. și avea două coarne. And then it says he spake as a Și după dragon. aceea zice că vorbea ca un dragon. So, according to this passage, Deci în acord cu acest pasaj, who is the dragon? cine este dragonul? It's the beast that came up out of the earth. Este chiar fiara care a ieșit din pământ. It's not this power, Nu este această putere, it's this power. este această putere. Profetul. So we have to be really careful Trebuie să fim foarte atenți if we're going to take this perspective, că dacă ar fi să luăm această perspectivă, which was good for this dispensation, care a fost bună pentru această dispensațiune, we had a limited understanding of how all of these organizations, these entities, come together at the end of the world. am avut o înțelegere limitată a modului în care aceste organizații sau entități au ajuns împreună la timpul sfârșitului. And as we develop this thinking through our history,
Și pe măsură ce am dezvoltat această gândire de-a lungul istoriei, because the words say pentru că cuvântul spune that the United States becomes the dragon. că Statele Unite devine dragonul. And this is when it becomes more complicated. Și aici este momentul în care lucrurile devin mai complicate. Now, let me ask you a question. Lăsați-mă să vă pun o întrebare. If we go to the Old Testament Dacă mergem la Vechiul Testament, and we have 12 tribes, dacă ar fi să mergem la Vechiul Testament și vedem că sunt 10 triburi, Saul, David, Solomon, Saul, David, Solomon, 12 tribes, 12 triburi. what happens? Ce s-a întâmplat? They divide, Ele s-au împărțit, 10 and 2, 10 și 2, Jeroboam, Rehoboam. Ierobam și Robam. And we have those two nations, the north and the south, fighting against each Și other. avem două aceste națiuni care se luptă, nordul și sudul, împotriva unei altea. How many kings do you have here Câți împărați avem aici, in this în nation? această națiune? One king Un singur împărat ruling 10 tribes. care împărățea peste 10 triburi. Do you agree with that? Sunteți de acord cu asta? So you've got one king Deci ai un împărat and you've got 10 și tribes. 10 triburi, Do, 10 seminții. do each of those tribes have a leader or a king? Avea fiecare dintre această seminție un lider sau un împărat? Of course they do. Bineînțeles că da. So therefore he Deci de aceea el is the king of kings. este împăratul împăraților. If we're okay with that thought. Dacă suntem de acord cu această idee, At the end of the world, la sfârșitul lumii, depending on how far you begin this, depinde cum înțelegeți voi sfârșitul lumii, we have different models. avem modele diferite. And I mentioned this at the beginning of the week, I think. Și am menționat asta la începutul săptămânii, cred. You have a multilateral model, Avem un model multilateral, lots of kings, mulți împărați, bilateral, model bilateral. how many kings? Câți împărați sunt la modelul bilateral? 2. 2. United Ori States Statele Unite and și King of the North and împăratul Nordului și King of the South. împăratul Sudului. Russia Rusia or Soviet Union. sau Uniunea Sovietică. America, Soviet Union. America, Uniunea Sovietică. United States, Russia. Statele Unite și A Rusia. bilateral system. Un sistem bilateral. Multilateral system Dar mai e și un sistem multilateral. is the United Nations. Acest sistem reprezintă Națiunile Unite. It's been around since 1945. Au început să apară din 1945. Obama, the Democrat, Democratul, this good guy, acest tip bun, he liked the multilateral system. lui i-a plăcut sistemul multilateral. America thinks it's like this, America crede că este cam așa. ruling the world. America crede că ea conduce lumea. Here's America and here's the rest of the world. Aici America și aici restul lumii. What did Obama do? Ce face Obama? Systematically over 8 years. În mod sistematic timp de 8 ani. He got America El a luat America and he no longer made it great. și el n-a mai făcut-o mare. He brought it down, down, A down. făcut-o să fie jos, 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 din ce mai jos. So it became equal with all the other Astfel nations. încât ea să fie egală cu toate celelalte națiuni. People call that socialism. Oamenii numesc asta socialism. What was Donald Trump's chant or mantra? Care a fost chant? His mantra, the thing he repeats over and over Care a again. fost fraza pe care Donald Trump o repeta din nou și din nou și din nou de când a venit la putere? Make Facem America great. America mare din nou. Facem America mare. What do you think that means? Ce înseamnă asta? It means stop this and put it back where it belongs. Înseamnă că oprește aici și oprim această egalitate și o readucem la locul ei unde era. Which is a unilateral system. Un sistem unilateral vrea el să facă. Are we okay with Suntem de that? acord cu asta? Now, if you go back to Revelation 16, verse 13 and 14, Deci dacă te întorci la Apocalipsa 16, versetele 13 și 14, stop there. oprește acolo. If you're interested in this study Dacă ești interesat în acest studiu and you want to see a development of it, și vrei să vezi unde o dezvoltare a acestui studiu, before Romania, I was in a small island called Reunion a week ago. înainte de România am fost pe această insulă mică numită Reunion, acum o săptămână, And I addressed this issue in more depth și am adresat această problemă mai profund, through the lens of Daniel 2. prin ochii, prin intermediul,
through the perspective. prin perspectiva în Daniel 2. You can take the whole of this statue Poți să iei toată această statuie and you can bring it all to bear at the end of the world. și o poți duce până la sfârșitul lumii. And it all comes down to one country, Și totul se rezumă la o singură țară, the United States. Statele Unite. Now, here you've got one king Aici e un rege, ai un rege that's going to get all of these 10 tribes and tell them to do what? care va lua toate aceste 10 seminții și ce va face cu ele? Anything he wants them to do. Ce vrea el să facă cu ele, orice are el chef. When he says, Când el spune, we'll go to war, vom merge la război, what will they do? ce fac ei? They'll go. Se vor duce. They don't have a vote. Ei nu au sistemul ăsta de votare. Now let's read Revelation 16, Haideți să citim Apocalipsa 16, verse 14. versetul 14. For these are the spirits of devils working miracles. Fiindcă ele sunt duhurile dracilor lucrând miracole. So there's these devils here, Aici sunt aceste duhuri necurate. and what they're going to do? Și ce vor face ele? They're going to go to the kings Se vor duce la regi and tell them to make war. și le va spune regilor, haideți să facem război. So we're beginning to see Deci noi începem să vedem that our understanding of the threefold union, că înțelegerea noastră a unirii între because această unire între trei părți, this doesn't even say three streams, it says the threefold union nici măcar nu spune, nu sunt numite trei surse, sunt numite întreita alianță. this idea of the threefold union Această idee de întreita alianță and the way Ellen White talks about it și modul în care Ellen White vorbește despre ea cannot be taken literally from her dispensation and brought into ours. nu poate fi luată literal din dispensațiunea ei și să fie adusă la noi, în We- mod literal. You already can proof text this. Tu deja poți să dovedești textual asta. The dragon power, Puterea dragonului, the image of the beast, imaginea, chipul fiarei, is a story of United States. este o poveste despre Statele Unite. As the United States takes up the work to be the army of Rome. Pe măsură ce Statele Unite devin armata Romei. You go to Revelation 16:14. Mergi la Apocalipsa 16:14. The United States Statele Unite is going to force everyone, vor forța pe toată lumea, all the kings of the earth, To- to go to the battle of Armageddon. toți împărații pământului să se ducă la bătălia de la Armagedon. This is a unilateral system, Este un sistem unilateral, not a bilateral system, nu un sistem bilateral, not a trilateral system. nu un sistem trilateral. It's not as simple to say there's a threefold union. Nu este atât de simplu să spui întreită alianță. Like the United Nations and America and the papers are going to come together in some kind of secret alliance. Cumva, ca și cum Statele Unite se unesc cu Națiunile Unite și cu papalitatea și vor intra într-o alianță secretă. It's not that simple. Nu este atât de simplu. It's much more complex. Este mult mai complex de atât. And you can't go to a simple document as the Time of the End magazine Și nu poți merge într-un document atât de simplu cum este revista Timpul Sfârșitului to explain what we're seeing today. ca să explici ce se întâmplă astăzi. Rather than destroy the foundations, Mai degrabă decât să distrugem temelia, this movement is protecting them. această mișcare protejează temelia. We're protecting the integrity of that document. Noi protejăm integritatea acelui document. And I would argue Și aș vrea să susțin when Future for America and its supporters că atunci când Future for America și aliații ei are trying to take the threefold union that's brought to view in this document încearcă să ia întreita alianță ce se găsește în acest document and try to change that into three streams și încearcă să o schimbe în trei surse and bring that into our dispensation și să le aducă în dispensațiunea noastră and say there are three streams of și să information spună că sunt trei surse de informație and none of them are good, și niciuna dintre aceste surse nu e bună, then you destroy our prophetic model. atunci tu distrugi modelul nostru profetic. They're the ones Ei sunt aceia who are destroying the foundations, care distrug temelia and I can't understand why they would do și that, nu înțeleg de ce ar face asta, except for one reason, cu excepția unui motiv. that they don't understand how line upon line methodology works, Ei nu înțeleg cum funcționează metodologia linie peste linie. because they have not kept up with the new light. Pentru că ei nu au fost
Nu au ținut pasul cu noua lumină. They have not understood how to deal with the line of the priests, Levites, and Nethinims. Ei nu au înțeles cum să aibă de-a face cu linia preoților, leviților și netinimilor. They do not understand Ei nu au înțeles that we have 4 repeating patterns in our history, că avem 4 modele repetitive în istoria noastră. and each separate dispensation Și fiecare dispensațiune în mod separat has its own unique characteristics, its own unique test. are propria ei caracteristică și propriul ei test. And this magazine Această revistă, did its work for its dispensation, care a funcționat pentru dispensațiunea ei, care a funcționat pentru lucrarea din dispensațiunea ei, literal. literal, When you go from one dispensation to another, când mergi de la o dispensațiune la alta, what are you supposed to do? ce trebuie să faci? Go from the natural Trebuie să mergi de la literal la to the natural, spiritual. de la natural la spiritual. You can't take the time of the end magazine Nu poți lua revista Timpul Sfârșitului and bring it into our și history să o aduci în istoria noastră and understand it literally. și să o înțelegi tot literal. It has to be understood spiritually. Trebuie să fie înțeleasă spiritual. You can't take the understanding of the threefold union, Nu poți să iei înțelegerea întreite alianțe, bring it into our history, să o aduci în istoria noastră and make it 3 streams of information when there's only 2. și să o faci fiind reprezentativă pentru 3 surse de informație când sunt de fapt doar 2. It completely destroys everything that this movement has stood for. În mod complet distruge tot ceea ce această mișcare se susținea. And what's so sad Și ce este atât de trist is that the people who are doing this este că oamenii care fac acest lucru are the people that have been here the longest, sunt oamenii care au fost în această mișcare de cel mai mult timp. the people that were here in this dispensation, Sunt oamenii care au fost aici în dispensațiunea aceasta, who have had an opportunity to go through 3 dispensations, care au avut oportunitatea și privilegiul să treacă prin toate cele 3 dispensațiuni. and they keep on getting it wrong. Și din ce în ce mai mult se duc pe calea greșită. So as we think about the politicization of this movement, Pe măsură ce ne gândim la politicizarea acestei mișcări, how we've become more political, cum noi devenim mai politici, what those accusations actually mean, la ce se referă de fapt aceste acuzații, which side you want to be on, the right or the wrong side, pe ce parte vrei tu să fii, pe cea partea bună sau pe cea greșită? how we deal with the Time of the End magazine and bring it into our own history, Cum avem de-a face noi cum ne raportăm la revista Timpului Sfârșitului și cum o aducem în istoria noastră, how we understand the dragon power today. cum înțelegem noi puterea dragonică astăzi? The dragon power is not the United Nations as it currently exists. Puterea dragonului nu reprezintă Națiunile Unite. That dragon power, Acea putere, which would be all of these kings, care ar trebui să fie toți acești regi, is a dictatorship. este o formă de dictatorie. And that's what Revelation 16:14 teaches. Și asta se referă Apocalipsa 16:14. These spirits Aceste duhuri are not going to the kings nu se duc la regi like their friends. ca și cum sunt prietenii lor Come on, mates, let's have a fight. și să le zică, haideți prietenilor, haideți să avem o luptă. They're going to be forced into this battle. Aceste duhuri sunt forțate să intre în această bătălie. They won't have a choice Ele nu au de ales. because the dragon power, Pentru că puterea dragonului, this king, acest rege, this unilateral system will force them to do this. acest sistem unilateral îi va forța să facă acest lucru. In closing, În încheiere, let's turn to the book of Daniel chapter 11. să mergem la Daniel capitolul 11. If you're not sure, Dacă nu sunteți siguri, let's do a thus saith the Lord. haideți să facem un așa zice Domnul. Verse 43. Versetul 43. After the king of the north takes Egypt, După ce împăratul Nordului ia Egiptul, Daniel 11 verse 43. Daniel 11, versetul 43, After he takes Egypt, după ce ia Egiptul, the Libyans and the Ethiopians shall be at his steps. libienii și etiopienii vor fi la treptele lui. What does that mean? La ce se referă asta? The Ethiopians and the Libyans shall be at his steps. Că libienii și etiopienii vor fi la treptele lui. These are hired mercenaries. Aceștia sunt mercenari concediați.
angajați or forced labor. sau oameni care sunt forțați să lucreze. These are not Egyptians. Nu sunt egipteni. Egyptians are not doing this work. Egiptenii nu fac această lucrare. What does it mean if you're in step? Just do it. What does it mean if you're in Ok. step? La ce se referă când zice că trebuie să fii la treptele lui? It means he tells you how to march. Înseamnă că egiptenii îți spun cum trebuie tu să lucrezi. No, the king is telling them. But, He's going to enter into Egypt, ok, deci vor merge la egipteni and when he does that, he will tell the Ethiopians and the Libyans how to march. de când se ducă în Egipt, împăratul de nord le spune lor cum să mărșăluiască. Let's do that again. The king of the north will enter into Egypt. Împăratul nordului se va duce în Egipt. When he does that, Când face asta, the Libyans and the Ethiopians libienii și etiopienii will be at his steps. vor fi la treptele lui. That means Asta înseamnă they will do what they're told. că vor face ceea ce li se spune să facă. He will tell them how to march. El le va spune cum să mărșăluiască. These are mercenaries Aceștia sunt mercenari or conscripts. Conscription. sau angajați. They will be forced to join the army. Ei vor fi forțați să intre în armată. Recrutați în armată. They don't have a choice. Ei nu au de ales. That's the model that we have in Revelation 16:14. Ăsta e modelul pe care noi îl avem în Apocalipsa 16:14. Thus saith the Lord. Un așa zice Domnul. It's right in the verses. Este chiar în versete. We do not have a union of equal partners coming together. Noi nu avem o unire între părți egale care să vină împreună. It's a dictatorship. E vorba de o dictatorie aici. Dictatură. No king Niciun rege will surrender his kingdom. nu-și va supune împărăția. When you go to Revelation 17, Când mergi la Apocalipsa 17, it says 10 kings spune 10 împărați. have one mind, Are o singură minte. give their kingdom. Să le dea împărăția lor. It's because they're forced to do it, Pentru că sunt forțați să facă asta. not voluntary. Nu e nimic voluntar. These arguments, Aceste argumente I'm sure, are not going to go away. sunt sigur că nu vor dispărea. They'll only become stronger and Vor stronger. deveni mai puternice și mai puternice. So how do you Deci cum tu figure out which side is correct and which side is wrong? îți dai seama care parte e corectă și care parte e greșită? Firstly, Primul lucru, don't focus on the individuals. nu te concentra pe persoană. Don't pick the people you like or dislike. Nu alege persoana care îți place sau îți displace. The ones you think are telling the truth or not telling the truth. Nu alege pe cea care mă gândesc, ți se pare ție că spune adevărul sau nu. What you have to be able to see Ceea ce trebuie să vezi sau să fii capabil să vezi is how the lines are working. este cum funcționează liniile. And if you don't factor in parable Și teaching, dacă nu înțelegi parabole, învățătura prin parabole, if you don't factor in that you go from the natural to the spiritual, Dacă nu you'll înțelegi- always get into problems. dacă nu înțelegi cum treci de la natural la spiritual, întotdeauna vei intra în probleme. If you don't see that there are two streams internally and two streams externally, Dacă nu vezi că sunt două surse, intern și extern, you have a false message and a true, dacă nu vezi că ai un mesaj adevărat și unul greșit, you currently have two false messages in our movement. și vezi, Not two, a false message and a true message. vezi că în mișcarea noastră ai un mesaj adevărat și un mesaj fals. You have two messages, one is false, one is true. Ai două mesaje în mișcarea noastră, unul e adevărat și unul e fals. You have to work out Trebuie să-ți dai seama which one is the true one. care este cel adevărat. And I'm saying Iar eu spun that Future for America are teaching the following point. că Future for America învață sau predă următoarea idee. You take the Time at the End magazine, Ei revista Timpul Sfârșitului, as it was literally written, așa cum ea a fost în mod literal you scrisă, bring it into a new dispensation, o aduci într-o nouă dispensațiune and you turn threefold union into three streams. și transformi întreita alianță în 3 surse. And it's all happening literally. Și totul se întâmplă literal. Is that breaking the rules or is that following the rules? Credeți că acest lucru este în acord cu regulile sau încalcă regulile? Today, Astăzi, they teach ei învață that you have three streams of information că ai 3 surse de informație and none of them are good. și niciunul dintre ele nu e corect. Some are good,
They've got good bits and bad bits. Bits? Pieces. Ei spun că acestea au și părți bune și părți rele. And how would you know which one to choose from? Și atunci pe care poți tu să o alegi? Pe care știi tu să o alegi? They seem to have forgotten Ei pare că au uitat that in the ploughing, că în porțiunea de arat there are only two streams, sunt doar două surse, two messages. două mesaje. One is right and one is wrong. Unul e corect și unul e greșit. And they know who's the right ones to follow and the wrong ones to follow. Și ei știau care este cel bun de urmat și cel rău de urmat. It's been a consistent theme A fost o temă consistentă. that the church triumphant has been criticized as being political. Că biserica triumfătoare a fost criticată că este politică. The people that accused them Oamenii care le acuzau in every dispensation în fiecare dispensațiune are their former brethren. sunt frații noștri cu care am lucrat. It's not the world. Nu sunt lumea. So if you see a dynamic today, Dacă vezi această dinamică astăzi, people are going from literal to literal. oamenii trec de la literal la literal. That you have three streams, not two streams. Oamenii zic că sunt trei surse și nu două surse. You're destroying the prophetic model Făcând asta, distrugi modelul profetic. of creating two classes of people. Modelul profetic care susține că se creează două clase de oameni. If you don't understand who the dragon power is, Dacă nu înțelegi care e puterea dragonului, if you can't go from external and internal and back again, dacă nu poți să treci de la extern la intern și din nou invers, if you can't do all of that dacă nu poți să faci treaba asta and understand who's telling the truth and who isn't, și dacă nu poți înțelege cine spune adevărul și cine nu, you're going to be like the people of Israel vei fi ca poporul Israel on Mount Carmel pe muntele when they Carmel, stand când stau halting between two opinions, și căpătând între două opinii, Elijah Ilie or the false sau prophets. profeții falși. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, we thank you. We want to ask and pray that you would bless us. Help us, Father, to have clarity Să avem claritate on how to understand which side we should stand upon. în modul în care trebuie să înțelegem pe ce parte să stăm noi. It's your will Este voința ta that none of us should be lost. ca niciunul dintre noi să nu fim pierduți. May it be fulfilled in each of our lives. Ajută-ne ca voia ta să se împlinească în viața noastră. In Jesus' În name, numele lui Isus. amen. Amin.